Plângi. Așa, plângi. E da foarte, plângi. Banana, știi bine banana. Bă, nu cred! Da, nu. Am și eu banana, să știi. O dă-mi val. Ton. Bine, nu dăm-i val. Haide. Your friends, la prieteni. Sumande? Nu sunt eu ăsta. O să aibă. Bă, uite. Doamna și dăm bloc de școală. Sami, hacker vepro. Nu, n-am să ve hack. Tu promenă. Bă, ce mai mult. Penci. Haide, mă! Hai mă, dă-mă bani. Ja gooi met me, Sabi, Sabi, gaat u met erbij? Ja, ja. Ai, bă, uite. Dar tu nu știi tu că. Știu tu că. Bun, dar ce e ala? Ala, hai. Da. Șahmuta? Yes. Aia, mama. Sala? Bestele. Ce super tare că te-am pus, mama. Hai să ne chem. Lasă tu. Să primi să bună de tine. O să mi pun pe stamă, vai. O să ade. Pune mult. Eu. Stă plată, mantele. E mult. Uite, dar blocul ăsta un minut se vadă. Asta e bine, nu? Nima, ce n-am? Nu s-a pus. Bă, dar nu aveam mutant. Gata, bă, bloc de nivel. Avem atât. Ia nivel. Într-un super dansă. Nu mă să caut. Nu. Uite, mă. Ia, mi-a ascuns-o. Cât-o pietru și joacă. Yo, Frenzy baby, money friend, Frenzy baby friend. Bă, uite la acasă. A dat sună asta, 2K. Am foto. Banana. Lisa. Abre, bă, da? Și aia e gratis pentru toți. De mult! Nimă! Da! Bă, motodium tot. Asta. Pa. Oh my god, ce-a fix. Hai. Oh, perfect. Perfect am făcut-o. Perfect. Perfectă din nou. LOL. Face-o. Gata.
bă! Wow! Bine, mă! Na! Nu știu, îmi stau. Îmi fac sang! Nu știu, bă! Du-te, mă! Ah! Nu! Please! Ia! Nu mă ajută. Ok? Oh, bă, mi-a gândit mă spate. Bine? Wow. Nu! Cât ne lăsăm? 14. 14. Wow, 14 mă avea. Hai mă. Bă, bă. Anais! Just stumble, guys! Pun 3 acum. Adică și Ana este joacă. Eu am noi emoji speciale foarte bune, așa cu joc. Ușa! Da! Bă! Sami, tu tintu de Ana? E! O am. E Ana is pro. Sami, să dă Marus! Nu, eu nu pun. Hai. Nu, gata, știu. Eu cu care voi în echipă. Sunt gata chiar pe făcut. Come on! Toți play se pun. De echipa mea. Nu asta, mă. Pe Cali. Sabe că vezi ninja go. Da, din nou. E puhat. Eu echip. Hai, jucăm. Nice. Ne ascultă puțin, da. Da, ești tu. Echipa lui Mihai tu ești. Mami! Ok, mergi că la opera că e Anais. Uite, da, așa, că Anais e la opera. Anais, uite puțin, te aduci echipa lui Mihai. Hai, eu singur, că noi doi. Easy băbat. Hai, bă, du-te, hai, eu fac. Du-te. Nu. Hello. Am uitat, Anais. Sau... Știu. Nu. Abia nu, bă, aici. Da. Pies. Mă pies. Schimb. Mă, uite puțin tehnică. Ai văzut ce-a făcut? E bine pentru mine, era pivotul. Bă, Danica, o fac din nou. Nu, la mine! Bine! Hai mă, fă ceva! Haide! Care la cine mă? Pe mine că sunt coldo, pe mine că sunt coldo.
No! Tam! Numai tu. Și fac. No. Cum că nu mă să fac De ce voi tot? Cum am trui? Na. Hai, bom! Meci de Istanbul. Gata, știu. Eu că am câștigat de aia. Nu, tu de-ar mă poate fu. Nu! Nu, hai, Mihai, hai să La me cu o ben. O, bine. Hai, ce faci? More. Ana este. More. Hai ce mișcă. Dar chiar pe el să More. Mihai e șmecher, Mihai e șmecher. Ana este șmecheră. Ana Isa e șmecheră. Sam e șmecher. Sam e șmecher.